Bună ziua! Astăzi o să facem un live unboxing la Equinox, aparatul taximetru inteligent produs de Romlogic Technology. Aceasta este cutia. Haideți să vedem ce găsim în interior. Ok. Avem un fel de motor, carte de intervenție pentru aparate de electronice fiscale Equinox P. Deci avem o dată cartea, avem o folie de sticlă pentru o mai bună protecție a display-ului. Avem un manual de utilizare. Ok. Ce mai găsim în pachet? Avem un suport pentru parbriz. Un picior interesant. Ok. Îl punem și pe acesta deoparte. Bun. Acum avem o sursă cu toate firele și toate cablurile. Repet, trebuie să amintesc pentru cei care nu știu, acest aparat nu mai are nevoie de niciun traductor și niciun alt modul, el fiind complet digital. Deci conexiunea se realizează direct la calculatorul mașinii, direct pe mufa OBD, prin mufa OBD. Ce mai avem aici? Asta e sursa. O punem deoparte. Ajungem la aparat. Acesta este aparatul. Mai avem în cutie o mufă DB15 care practic înleznește posibilitatea de a lua aparatul mai ușor din mașină cu noi în casă. Văd că acesta deja are. Lăsăm și mufa deoparte, lăsăm și cutia deoparte. Ne concentrăm asupra aparatului. Acesta este aparatul. O să-i facem o scurtă probă. Avem aici un setup de demo. Conectăm aparatul. O să facem o pornire rapidă, să vedem că funcționează direct out of the box. Până pornește, deja amintim. Trebuie să avem în cutie folie, piciorul pentru parbriz, sursa și cele două cărți. Împreună cu mufa aceasta DB15 pentru o siguranță sporită, nu lăsați aparatul în mașină. Acesta este sfatul. Prin această mufă decuplați ușor și ați luat în casă aparatul. Aparatul a pornit. În momentul acesta, pentru prima pornire, o să mergem la rapoarte. O să-i facem un raport Z. Bineînțeles cu user și parolă. În momentul acesta scoatem un Z. O să discutăm puțin despre aparat, foarte pe scurt. Să povestim despre cele două zone, cum este împărțit aparatul. Bun, în momentul acesta am terminat de scos Z-ul. Dacă mergem în meniu, putem să facem, bineînțeles, și o logare. Avem, da, în momentul acesta suntem liberi, putem să facem și un test. Așa se pornește. Dacă mai apăsăm o dată se oprește. Avem posibilitățile de plată, numerar, card, voucher. Hai să selectăm numerar. Se pare că acesta nu prea mai are hârtie. O să punem o hârtie. Unicitatea aparatului, după cum aminteam, constă în faptul că în partea dreaptă este tot ce înseamnă partea de taximetru, în partea stângă este o zonă destinată pentru aplicații multimedia. În momentul de față avem instalat în partea din stânga, integrată o hartă. Bine, nu știu dacă avem internet, dar v-am arătat puțin ca să vedeți că funcționează. Ele merg simultan, bineînțeles. Nu sunt legate una de cealaltă. O să putem să ieșim de aici. Să vedeți că în timpul acesta funcționează aparatul. Mai facem un bun și cu asta am încheiat prezentarea despre unboxing Equinox P, taximetru inteligent produs de Romlogic Technology în România.